Mami, ce papuia ții, Mingiuța? Hai, fugi după ea, hai! Haide că e apropii! Dacă vede că stai așa, zice că așteaptă că îi dai tu. Ai obosit? Vrea să prindă. Acum dăm acord, da? Merge să ținem mingea trământul. Am palis. Da, mă, mică Mingiuța, mami, dar nu mai fa așa. Bravo! Hai dat acolo. Stai, da. Nu contează. Lasă acolo. Lasă-mă acolo. Știa că nu se vede bine de acolo, tati. Dă-ți încoace că nu se vede bine, că bate soarele. Da. Ridică un pic, îmi place când o stă așa. Ridică un pic. Dă-te cu el. Nu mai... Ridică să stea cu picioarele așa. Acum să visei. Nu, mami, nu, că nu pleacă, nu. Hai. Mami, Lari. Ia vii cu capul acum jos. Hai că mai un pic, hai. Nu faci așa, Larisa. Ai văzut că ai prins-o? Bravo!